Da, din nou zic peștișorii mei, s-a schimbat mult dacă, na, din câte vedeți sau, în fine. Oricum, mi-am înlocuit un coridoras cu încă 2 coridorași de micuți, coridoras Eneus. Ce pește acolo? Că te-am văzut că te-ai mișcat. Este Ventuză, peștele meu Ventuză. Cred că se vede un pic ochiul lui, că eu așa îl văd un pic. Și niște pete, așa mi-am dat seama că e acolo un pește. Numește pește Ventuză, de obicei mor și era foarte micuț. Jumătate din cât este acum. Încă îl fac să iasă. S-a mișcat. Un pic, da, așa bun. Mi-am luat un melc. Priviți acolo, domnul Cori. Domnul Tetra. Mi-au murit și câțiva pești, din păcate. Priviți aici, coridorași micuți. Priviți-l acolo, forma aia de pește. E un coridoras micuț. În casa de cocos, coajă de nucă, de fapt, om de foarte mult timp. Nu, priviți-l cum se mișcă. Dansează coridoras. De obicei când îl sperii sau când l-am trezit, și când l-am trezit eu, ia priviți-l cum se mișcă. Bine, când l-a trezit mama, de fapt, ăsta tot dădea ture și după un minut. Așa. Îi prezint din nou rapid acvariul. Ups, l-am mutărit acolo. Priviți aici o plantuță de acvariu. Ok, cam atât a fost videoclipul acesta. Vedem videoclipul următor pe calculator cu inimioară sau cu acești peștișori. Pa, pa!